Suntem în anul 202, înainte de Hristos, în Zama, Tunisia de astăzi. Bătălia dintre Imperiul Roman și Imperiul Cartaginez ce se va da va concluziona sfârșitul celui de-al doilea război punic. Conflictul dintre romani și cartaginezi era tot mai sângeros, iar romanii aveau ambiția incredibilă de a elimina odată pentru totdeauna acest popor. Chiar au făcut și un slogan extremist împotriva acestora, care suna astfel: Cartago talenda est, ceea ce însemna Cartagina trebuie distrusă. Hannibal Barca, unul dintre cei mai străluciți comandanți din istorie, și fratele său Mago au fost chemați din campania lor din Italia, deoarece Publius Cornelius Scipio invadase Africa și reușise să câștige câteva bătălii importante împotriva cartaginezilor pe teritoriul Spaniei, dar și pe cel al Africii, ceea ce a făcut pe cartaginezi să fie nevoiți să semneze anumite condiții de pace. Dar cartaginezii, încrezători în forțele lui Hannibal, au rupt acest armistițiu. Așa că cei doi generali renumiți s-au întâlnit la Zama. Interesant este că niciunul dintre ei nu pierduse vreo bătălie înainte, deci orice se putea întâmpla. La fel ca și la Cannae, bătălia a fost la o scară largă, bătălia de la Cannae fiind una din cele mai mari victorii ale lui Hannibal în fața romanilor, acesta fiind chiar în dezavantaj numeric, dar iscusința sa strategică și-a spus cuvântul. Theodor Doge l-a numit pe Hannibal chiar părintele strategiei, dar aceasta este altă poveste. Hannibal avea în jur de 36.000 de oameni în infanterie, majoritatea fiind mercenari și proaspăți recrutați, iar în rezervă, în ultima sa linie, erau soldații experimentați care luptase în campania fabuloasă a lui Hannibal din Italia. Scipio avea în jur de 29.000 de oameni, având posibilitatea să aducă legionari experimentați. Cu aliații numidieni, Scipio avea un avantaj important împotriva lui Hannibal, romanii având în rândurile cavaleriei 6.100 de oameni, iar Hannibal doar 4.000. Totuși, Hannibal a putut să aducă 80 de elefanți feroce. Bătălia începe. Hannibal își trimite elefanții împotriva infanteriei romane. Soldații lui Scipio au evitat elefanții deschizând rândurile și au doborât cu săgeți și sulițe. Acum cavaleria lui Scipio o atacă pe cea a lui Hannibal, în final cea a lui Scipio ieșind victorioasă. Legiunile romane avansează spre infanteria lui Hannibal, care consta din 3 linii consecutive de apărare. Prima linie a lui Hannibal a căzut. Cea de-a doua linie de recruți și mercenari, cea mai rămasă, au atacat și au provocat mari pierderi primei linii romane. A treia linie de veterani a lui Hannibal, întărită de recruți și mercenari, s-a confruntat cu armata romană, care fusese redistribuită într-o singură linie. Lupta a fost îngrozitoare și feroce. Din nefericire pentru Hannibal, cavaleria lui Scipio s-a întors în luptă și a atacat armata lui Hannibal în spate, ceea ce a pus armata cartagineză pe fugă și chiar distrugând-o. Hannibal a reușit totuși să fugă de pe câmpul de luptă. Bătălia de la Zama a lăsat Cartagina neajutorată, iar orașul a acceptat condițiile de pace ale lui Scipio prin care a cedat Spania Romei. Au predat majoritatea navelor sale de război și a început să plătească o indemnizație de 50 de ani către Roma. Scipio a primit numele de Africanus, ca și tribut al victoriei sale. Hannibal a scăpat din acea bătălie, dar n-a mai putut niciodată să mai conducă vreo forță militară și nu i-a mai condus astfel niciodată pe cartaginezi în luptă. Hannibal a fost lăsat totuși să magistreze un oraș printr-un vot popular, dar fără el, în cel de-al treilea război punic, Romei i-a fost foarte ușor să distrugă Cartagina după un lung asediu al capitalei lor în 146 înainte de Hristos.
Așa că sloganul Romei, Cartago de lenda est, până la urmă a avut succes. Cartagina a fost distrusă. Dacă v-a plăcut acest video în care am încercat să vă povestesc bătălia de la Zama, din ce știu eu și din ce m-am mai documentat, nu uitați să mă ajutați cu un like și să vă abonați la acest canal.